De la bun început, sunt sigur că foarte mulți dintre dumneavoastră nu cred în eficiența unei asemenea soluții. Însă iată că aceasta totuși există și chiar lucrează. Pentru ca să vă conving de acest lucru, noi am aplicat soluția pe acest Mitsubishi Colt, însă am făcut-o pe aproape întreaga suprafață a mașinii, mai puțin pe această parte a capotei, unde voi încerca să vă arăt diferența. Stați aproape, va fi ceva foarte interesant. Soluția despre care vorbim în acest reportaj nu este altceva decât un strat hidrofobic care respinge apa, uleiul sau noroiul prin utilizarea nanotehnologiei. Acesta este aplicat pe mașină exact ca vopseaua într-un atelier de vopsire a caroseriei, sub forma a două straturi, cel de jos și de sus. Chiar dacă noi ne vom referi doar la aplicarea acestuia pe mașină, aflați că această soluție o puteți aplica absolut pe orice suprafață și obiecte, cum ar fi cele din plastic, lemn, piatră, metal, dar și pe mănușele de lucru, încălțăminte sau multe altele. Însă, înainte de a arunca cu noroi pe această capotă, vreau să vă atrag atenția asupra unei consecințe care vine odată cu acest strat nou. Culoarea mașinii se va schimba, aceasta va deveni mată, iar astfel își va pierde din luciul natural pe care l-a avut anterior. Dacă nu aveți nicio problemă cu acest efect, să mergem mai departe. Haideți să vedem cum lucrează. Chiar dacă noul înveliș va apăra caroseria de rugină, materialul antiderapant și apă, există totuși un alt efect mai puțin benefic al acestuia, și anume că se lasă foarte ușor zgâriat. Prin urmare, dacă veți decide să-l aplicați pe mașina dumneavoastră sau pe alte obiecte, ar trebui să fiți foarte atenți la acest aspect, pentru că, în caz contrar, stratul protector își va pierde din eficiență. Însă dacă aveți grijă la aceste lucruri, s-ar putea ca acest strat să dureze pe mașina dumneavoastră chiar și până la 2 ani. Dar acum să trecem la treabă. Vom începe prin aplicarea apei pe capotă, după care vom trece la zăpadă și chiar noroi. Dacă tot această murdărie pe care o vedem pe drumurile din Chișinău vine din asemenea gropi, aceasta este încă una destul de mică, atunci am decis să nu iau apă curată să pun pe această mașină, dar să o iau direct din această groapă. Ia să vedem. Acum vedeți diferența cât de repede a alunecat de pe această parte, iar acum pe partea care nu a fost aplicată soluția, apa încă există, în timp ce acolo este destul de uscat și frumos. Un plus în favoarea acestei soluții. Dacă afară tot este iarna, iar zăpada încă nu s-a topit toată, să vedem cum se va descurca cu ea. După cum puteți observa, pe această parte zăpada alunecă foarte ușor, nici măcar nu se oprește prea mult aici, în timp ce pe partea pe care nu a fost aplicată, aceasta a rămas. Ei, cu apa și cu zăpada s-a descurcat foarte ușor. Propun acum să încercăm, așa cum spunem noi aici acasă, cu glotă. Proba cea mai dificilă. Am o lopată plină de noroi și vreau să o aplic pe partea laterală a acestei mașini. Ia să vedem. Este extraordinar. Ați văzut și dumneavoastră cât de repede a căzut jos și doar foarte puțin aici a mai rămas, dar dacă merg cu ceva viteză, s-ar putea să cadă și aceste părți. Este extraordinar, deci chiar lucrează. Nici măcar noroiul nu se ține de această mașină. În acest moment sunt sigur că foarte mulți dintre dumneavoastră au înțeles cât de superb ar fi să aveți mașina curată atunci când celelalte automobile din trafic sunt dominate de un strat de noroi care le face extrem de urâte. Cel mai distractiv este să admirați fețele foarte mirate ale altor șoferi care nu înțeleg de ce mașina dumneavoastră nu se lasă murdărită, chiar dacă tocmai a ieșit dintr-o groapă plină de noroi. Probabil ăsta este și cel mai interesant lucru la acest înveliș, pentru că, pe de altă parte, acesta are și caracteristicile sale negative. Se lasă foarte ușor zgâriat, schimbă culoarea mașinii în una mată, iar în plus costă și foarte mulți bani, în jur de 800 de euro pentru un asemenea Mitsubishi Colt. Apropo, pentru a îndepărta acest strat de pe mașina dumneavoastră, este suficient să o spălați cu apă caldă. În schimbul acestei sume, aș putea spăla mașina la o spălătorie obișnuită în jur de 150 de ori, în timp ce anual un șofer intră cu mașina într-o spălătorie auto în medie de 50 de ori. Calculele sunt foarte simple, însă concluziile le faceți dumneavoastră.
Iată că am ajuns la finalul acestui reportaj. După cum ați putut înțelege deja pe parcursul ultimelor câteva minute, acest strat chiar lucrează, o puteți vedea chiar și aici pe capotă, pe partea unde nu a fost acoperită cu acest strat de soluție specială. Este una destul de interesantă care s-ar putea să intereseze pe foarte mulți dintre dumneavoastră, însă partea proastă este că această soluție are și punctele sale slabe. Unul dintre acestea este prețul foarte mare. În jur de 500 de euro vă va lua ca să acoperiți toată mașina pe un asemenea model ca Mitsubishi Colt, în timp ce pe un SUV va trebui să vă despărțiți cu o sumă foarte apropiată de 1000 de euro. Dacă faceți sau nu, decideți dumneavoastră.